doar aici mai poți să-ți pregătești locașul cel de veci, haina și coroana pe care o să le porți. Când prețul e plătit de Fiul și planul de salvare ți s-a dat, te rog, nu rătăci în pesna lumii. Iisus te cheamă, renunță la păcat. Astăzi e ziua cercetării, azi e momentul potrivit. Alege calea vieții, Iisus te-a mântuit. Astăzi e ziua cercetării, azi e momentul potrivit. Alege calea vieții, Iisus te-a mântuit. Astăzi e ziua cercetării, azi e momentul potrivit. Alege calea vieții, Iisus te-a mântuit. Astăzi e ziua cercetării, azi e momentul potrivit. Alege calea